Vă salut și bine ați revenit pe canalul Călător prin România. Obiectivul turistic propus astăzi este cetatea Rupea din județul Brașov. Cetatea Rupea se află la doar 63 de kilometri de orașul Brașov sau 50 de kilometri față de Sighișoara. Fortăreața este construită pe 3 incinte: cetatea de sus, care este cea mai veche construcție, cetatea de mijloc, construcție din secolul al XV-lea, și cetatea de jos, construită în secolul al XVII-lea. După ce am intrat pe poarta cetății, prima încăpere vizitată a fost magazia militară, care a fost construită la începutul secolului al XIX-lea. Următoarea încăpere este turnul Slăninii, care este o construcție pe 4 nivele, iar la bază există un turn de flancare cu amenajări defensive pentru arme de foc. Aici, în trecut, erau adăpostite proviziile de slănină, iar de aici vine și numele construcției. La momentul vizitei noastre, acest turn găzduia o expoziție temporară de plăci de teracotă pictate manual la fabrica de la Mediaș. Prima atestare documentară a cetății datează din anul 1324, când sașii răsculați împotriva regelui Carol Robert al Ungariei s-au refugiat în interiorul cetății. Apoi am intrat în turnul porții, care găzduiește o expoziție de artă plastică.
Documente din secolul al XV-lea menționează cetatea ca fiind un important centru comercial și meșteșugăresc cu 12 bresle. În vremea dacilor, pe aceste locuri a fost ridicată Dava, cunoscută sub numele de Rumi Dava sau Rami Dava, după diversele izvoare istorice. Cucerită de romani, cetatea Rumi Dava devine castru roman Rupes, numele roman fiind cel mai probabil legat de faptul că cetatea este construită pe un masiv de piatră. Între anii 1432-1437, cetatea a fost atacată și jefuită de către turci, pentru ca mai târziu, în anul 1643, să fie părăsită după ce un incendiu devastator a transformat-o în ruine. La sfârșitul aceluiași secol, sașii revin în cetate pentru a se refugia. De această dată, cetatea va fi predată armatelor habsburgice fără rezistență armată. În anul 1599, Mihai Viteazu a asediat cetatea Rupea în timp ce se îndrepta spre Schellimber. Locuitorii nu doreau unirea celor trei provincii românești, astfel încât domnitorul Mihai Viteazu a decis să-i pedepsească și a asediat fortificația. În anul 1716, zidurile cetății au folosit drept refugiu supraviețuitorilor epidemiei de ciumă izbucnită în localitatea de lângă cetate. Iată-ne ajuns și la fântâna care a fost terminată în anul 1613, care are o adâncime de 41 de metri și care la momentul realizării ei avea o împrejmuire de piatră. Ne îndreptăm spre turnul slujitorilor, la fel construit la începutul secolului al XVII-lea.
Este menționat în documente în anul 1644, când sunt realizate lucrări de reparații la el. Are 3 nivele. Iar accesul în turn se poate face pe la parter și pe la primul nivel. Aceasta este poarta cetății de mijloc. Această porțiune a fost construită probabil după distrugerile provocate de turci în secolul XV. A avut și instalațiile aferente unei porți, dar acestea au dispărut din cauza timpului. Acum suntem la turnul cercetașilor. Este unul dintre cele mai puternice turnuri din această secțiune. Se ridică pe 3 nivele și a fost refăcut complet în secolul XVII. Ne îndreptăm spre capelă, care de fapt a avut inițial tot un rol de apărare. Aceasta a fost transformată ulterior în capelă prin secolul XVII-XVIII. Capela este construită pe 4 nivele cu acoperiș tip pupitru. Funcția de lăcaș de cult este dată de 2 inscripții datând din 1650 și 1718, găsite în interiorul clădirii. Inscripția ne arată că aici a fost rondela, care este o veche amenajare militară.
Aici erau amplasate tunurile în formă de cerc și era destul de eficient. Se trăgea ori din stânga, ori din dreapta, ori din mijloc, nu prea scăpa nimeni din cei de sub cetate. Acum suntem la turnul pulberăriei, care inițial a fost un turn de poartă. Pe acest loc era camera scaunului, un fel de primărie medievală, și a fost construită în secolul XV. De aici se observă panorama orașului Rupea și bănuiesc că se vede superb în luminile de după-amiază târziu. După ce am admirat panorama orașului, ne îndreptăm spre Căsuțe. Aici existau aproape 100 de case ridicate între secolele 16-17, însă foarte puține sunt conservate până la acoperiș. În general, primul nivel era destinat depozitelor și atelierelor, iar etajul era amenajat pentru locuit.
Am ajuns în vârful cetății, un loc superb de observare. Căsuța din vârf, documentată drept camera de sus, este punctul cel mai înalt al cetății. Căsuța de sus am găsit-o mobilată cu o masă și scaune. Ieșind din căsuța amplasată pe vârf, am început coborârea. Despre istoricul cetății mai putem spune că a fost părăsită treptat din prima jumătate al secolului al XVIII-lea, după ce au primit asigurări de ajutor din partea armatei Imperiului Habsburgic. În anul 1789 a fost folosită pentru ultima dată drept refugiu și pentru rol de apărare la panica provocată de către turci. În secolul al XIX-lea, localnicii făceau donații pentru întreținerea cetății, însă cu timpul s-a degradat din ce în ce mai rău, ajungând la stadiu de ruine. Datorită reabilitării din perioada 2012-2013, cetatea Rupia a intrat în circuitul turistic. Puteți să vă lăsați opinia printr-un comentariu și mulțumim că ați urmărit acest video. Dacă v-a plăcut, distribuiți și prietenilor. Acest lucru ne-ar ajuta foarte mult. Vă mulțumesc că v-ați abonat la acest canal, iar dacă nu ați făcut-o, vă rog frumos să o faceți.
În încheiere, vă reamintesc că abonarea este gratuită și vă doresc toate cele bune.